Bună ziua, dragii noștri! Astăzi la ESCU-TV vom continua seria de discuții pe teme de afaceri. Am invitat în interviu pe Marius Mureșan, un antreprenor prin definiție. Bine ai venit, Marius, și mulțumesc că ai acceptat invitația noastră. Bine v-am găsit, bună ziua! Mulțumesc de invitație. Marius, ai venit în Canada acum aproape 13 ani. Din ce am discutat cu tine, îmi spuneai că sunt două cifre care marchează viața ta, nu? Cifra 7 și cifra 13. Iată, suntem pe 7 octombrie. Sunt aproape 13 ani de când ai venit în Canada. Bine ai venit și uite, aș vrea să intrăm direct în subiect. Cu ce te-ai ocupat în România? Care a fost parcursul tău de om de afaceri acolo? În România, după ce am terminat două facultăți, am terminat, dublu licențiat în inginerie. Am muncit ca orice om la universitate, pentru un an de zile, după care am renunțat și încet m-am apucat de alte afaceri. Una dintre ele, care s-a și dezvoltat, a fost, am deschis o fermă lângă Cluj, la Cămărașu, care a mers din 2000 până în 2004. 4-5, când am renunțat la ea datorită faptului că nu mai mergea. Deci era un sac fără fund, tot băgam bani și din alte afaceri, nu mai mergea. Lovitura cea mai mare a fost în 2004, când am avut vreo 25 de hectare de cartofi, ceea ce este foarte mult. Deci am lucrat după tehnologie și am avut 25 de tone la hectar. Când fostul prim-ministru, care a fost în momentul ăla Năstase, sau mai știu cine era, a dat o lege așa peste noapte și au lăsat polonezii să aducă cartofi în România. Eu am ajuns în momentul ăla să vând cartoful sub prețul meu și în momentul ăla am fost terminat. Am renunțat, am lăsat la fostul asociat și el de acolo mai are un sfert din cât era înainte. Era mare, era o fermă mărișoară, 250 de vaci pe lapte, 600 de hectare, cu tot ce înseamnă pe lângă, oameni, tractoare, combine și așa mai departe. Și am început să fac celelalte afaceri, ce am mai avut eu pe lângă, vânzare de energie electrică, lucram mult cu compensări, nu știu dacă știți voi compensările. Eu dădeam, de exemplu, sămânță de iarbă la Apele Române, Apele Române îmi dădeau apă, apa îmi dădeau tabla o vindeam la nu știu cine și uite așa, mergea afacerea pentru moment, se debloca economia oarecum. Bineînțeles că erau comisioanele care erau. Da, dar tu ești de profesie, de formație inginer, de ce specialitate? Deci eu am două inginerii terminate, am terminat Politehnica Inginerie TCM, construcții de mașini, și am și agronomia terminată, dar în agronomie am făcut o parte mai specială, ingineria genetică, partea de producere de sămânță. Ok, deci există totuși o oarecare legătură, chiar vreau să întreb cum ai trecut de la inginerie la... Nu e tare greu, că agricultură, politică și fotbal toată lumea știe. Ai avut afaceri și în domeniul construcțiilor, deci ai trecut prin multe domenii. În România era pe sezoane. Ce merge? În România era pe sezoane. Ce mergea ai face. Deci acolo nu era că... Acum mergeau, din 2004 au început să meargă construcțiile bine, până în 2007, când am venit 2005, am început să facem construcții. Am făcut construcții la nivel mare. Deci nu, ca și aici, și acum am o firmă care oarecum mă ocup de construcții, dar nu fac eu. Eu sunt investitor. Cumpăr, refac, vând. Dincolo era altceva, lucram cu statul, contracte foarte mari, de exemplu toată faleza care este în Cluj, aia mare, câțiva kilometri, betonat, făcut, stâlpi pus pe el, tot, licee întregi refăcute complet, spitale, unul chiar acolo pe lângă tine, undeva la Tulgheș, un spital complet refăcut, tot, deci la nivelul mare, cum s-ar spune. Dar problema în România a fost de ce am ajuns aici, că să continuăm povestea. Chiar vreau să te întreb, ce te-a determinat să vii aici? Pentru că, din câte îmi spui, nu stăteai deloc rău. Deci mie nu mergea rău. În momentul ăla aveam și părinți încă și la cine să merg. Eu sunt din Toplița, deloc din Harghita. De ce am venit? Pentru că nu era nimic sigur în România. Astăzi încheia un contract, azi discutai cu cineva, mâine se schimba și începea să fie tot mai des. Înțelegi? Trebuia să schimbi domeniile de activitate tot mai des. Se schimba un guvern, se schimba un ministru, se schimba cineva
un director pe la nu știu ce, concentrat pe unde lucrai, a doua zi totul se schimba și nu aveam nicio perspectivă. Și am zis atunci, ok, trebuie să facem ceva, închidem tot, asta este și mergem unde avem, putem să vedem cel puțin următorii 5 ani. Deja aveam 33 de ani, deja începeam să mă uit. Asta se întâmpla în 2007, nu? 2007, da. Și atunci am hotărât cu soția, am zis, ok, ne luăm frumos de mânuță, mergem într-o zonă în care putem vedea ceva în perspectivă. Noi știam cam altceva, că e prin Canada, numai din auzit. Aveai un plan anume? Nu. Aveai un plan anume, domnule, ajung, fac, aveai contacte? Nu aveam pe nimeni aici. Deci noi când ne-am dat jos în aeroport? În aeroport, a venit o cunoștință care o cunoșteam prin telefon, de ne-a dus până la un apartament unde ăsta. Când am intrat în apartament n-aveam nimic, nici pe ce să dorm. Eu am rămas surprins, pentru că tu știi, în România sau în Europa, dacă închiriez cu mobiliar minim, dar închiriez. Aici nu era nimic, am dormit pe jos. N-am avut ce să fac, am mâncat în 2 săptămâni în picioare, nici scaune, nici nimic n-aveam. Și a fost un pic altceva decât ce am crezut eu că o să fie. În fine, în timp am văzut mai multe. Și ne-am apucat aici de lucru. Ce să facem? Ne-am apucat, am lucrat într-un magazin vreo 2 ani de zile. Multă lume cunoaște, mulți români cunosc în Bonanța, da? Bonanța, da. În Țăran Leonard. Am lucrat 2 ani la fructe și legume acolo. N-am avut nicio problemă. Prima dată când am lucrat pentru cineva. Luăm o scurtă pauză, după care vom continua povestea ta aici în Canada. Așadar, Marius, ai ajuns aici în Canada în noiembrie. Venea iarna, lucrai deja într-un magazin. Lucram într-un magazin. Ai avut și alte joburi de altfel, nu? Da, deci când am ajuns aici, am fost în 2007, a fost una dintre cele mai grele ierni, a fost zăpada aia de 4 metri și ceva, când am văzut, eu sunt obișnuit cu frigul din Toplița de loc și așa mai departe, dacă am văzut atâta zăpadă și frigul care l-am îndrumat, n-aveam mașină, n-aveam nimic, în fine, am trecut peste astea. Am ajuns să lucrez după aia part-time la o companie care repara utilajele pentru făcut curățenie, mașinuțele care fac prin mall-uri curățenie. Am lucrat part-time în timp ce m-am școlarizat un pic pentru bursă, pe la MIT. Lucram vineri, sâmbătă, duminică, noaptea, câte 8 ore și în rest plecam înapoi. Asta a durat aproape 2 ani de zile, la fel. După care m-am apucat încet de bursă, am ajuns în domeniul financiar, bancar, unde nu credeam niciodată. Mie îmi plac cifrele, tot timpul am fost fascinat de partea cifrelor, de partea de finanțe, de partea de bănci și așa mai departe. În România am avut multe relații cu băncile și aveam prieteni care erau destul de mărișori prin bancă și mai înțelegeam care e sistemul. Bine, aici e complet altceva. După care te-ai gândit să pleci în Statele Unite, nu? Da, exact. Să mă duc spre bursă. Unde poți să faci bursă? Din păcate, Montrealul, de când nu mai are bursă, în anii 70-80, de când a plecat bursa de aici, școală de bursă nu mai există, firme mari pentru așa ceva nu mai, unde să faci și performanță. Performanță o faci în hedge fonduri, în fonduri nereglementate, unde lucrezi, ai mână liberă să faci cam ce vrei, cât se poate. Și acolo se face performanță. Aici, în Montreal, din păcate, există niște firmulițe mici, foarte mici, care mai fac, dar și banii sunt aceiași, mici. Și timp de 5 ani, din 2012 până în 2017, ai fost pe Wall Street. Cum a fost printre rechini? Greu la început, după aia chiar fascinant. Luptă, tot timpul trebuie să fii pregătit să lupți. Nimeni nu stă după tine, toată lumea în viteză, se muncește mult, enorm de mult, 14-15 ore pe zi, deci am albit acolo. Stresul e la fel, sus, tare, dar nu stresul neapărat de bani, pentru că banii îi faci, dacă îi pierzi, azi îi faci. Noi nu pierdem niciodată. Deci așa să vă gândiți, cine lucrează acolo nu pierde niciodată. Nici în 2008 n-au pierdut. Problema e de target. Lucrând pentru cineva ai un target care trebuie să-l faci și targetul era sus. Și acolo era stresul cel mai mare. Dacă nu l-ai făcut, ai plecat acasă. Nu contează că lucri de 7 ani pe bursă, că de 2 ani pe bursă. Dacă 2 luni ți-ai făcut targetul, ți-ai luat laptopul, că atât ai acolo, și ai plecat acasă. Ai avut o perioadă de training, presupun, de 2 săptămâni. Formare, 2 săptămâni. Da. Deci
Deci acolo nu este timp să stai să înveți. Intri, stai, ți se dă o anumită sumă, începi și lucruri, ești bun, rămâi, nu ești bun, ai plecat. Deci nu există. După aia îți crește, deci valoarea ta îți crește, îți dau mai mulți bani, îți dau mai mult bugetul mai mare și așa mai departe în ani. Dar nu există timp. Să aveți impresia, acolo este ca un autobuz care merge și se oprește într-o stație, stă 10 secunde, pleacă mai departe. Se dă jos cine nu trebuie, urcă alții. Cam așa ceva. Care merge din 1900, hedge-ul respectiv 1987 sau așa ceva. Deci și tu de regulă te urcai în autobuzul care trebuia la momentul la care trebuia? Sau? Nu, eu am stat în autobuzul ăla tot timpul. Eu nu m-am dat jos. Vreo 5 ani, după vreo 4 ani ceva m-am oprit pentru că și nu m-am oprit din cauza că am ajuns să fac foarte mult. Când spuneam de urcat și de coborât, mă refeream la alegerile pe care trebuie să le faci în fiecare zi, să intri pe un stoc, să intri, să ieși, să vinzi, să cumperi. 98% da, am intrat bine. Au mai fost și din asta, dar să le recuperam a doua zi. Deci nu era o problemă, stresul era mai mare. Dar am stat 4 ani, aproape 4 ani și 9 luni. Acolo după aia am avut o problemă personală eu în familie, mi-am pierdut toată familia într-un an de zile. Mamă, tată, frate, numai un frate am avut. Și atunci am avut un pic de șoc. Da, a fost o experiență. Am avut un pic de un șoc și atunci m-am retras pentru că pe bursă trebuie să ai capul limpede. Dacă nu ai capul limpede, n-ai ce căuta acolo. Și după aia mi-am dat seama că se poate trăi și altfel. Și am început să fac consultanță, să încep să fac alte afaceri. Am investit, am început de anul trecut. Eu mai aveam alte investiții între timp în America, în Detroit. Am cumpărat case pe care le-am dat la închiriat. Nu vreți să știți ce înseamnă Detroitul la nivel de 2013-2014, când a intrat în faliment. Eu am fost acolo. A treia zi după ce a dat faliment, am fost în orașul respectiv, zonă de război. Deci așa sunt închipuiți. Și casele erau la prețuri de război. Și după, în 2018-2019, am vândut tot, pentru că a venit momentul am dublat banul, paritatea a crescut dolarul american cu 30% față de dolarul canadian. A venit momentul, i-am dat drum. Acum am apucat să investesc aici, tip-til, nu tare mult, aici un pic alt tip de business, iau casele, cum spune lumea, flip. E un pic mai mult de flip aici, dar eu sunt parte de investitori, eu investesc, eu nu mă ocup de construcții, nu mă ocup de reparații, nu mă ocup de nimic, așa că mai învârt prin casă, mai fac o curățenie, mai pun o priză probabil, dar când am timp. Dar în rest nu mă ocup de așa, e parte de investiții. În momentul ăsta merge, nu știu cât va merge, pentru că acum este o bulă, așa văd eu impresia, am eu impresia, să vă dau un calcul, în 6 luni de zile, în 5 luni de zile în Montreal, zona Montrealului au crescut prețul la case cu 17%. În condițiile în care, în general, într-un an bun, în Montreal cresc cu 3-4%. Deci vă dați seama ce înseamnă acum. E momentul, facem bani. Să sperăm că te-ai urcat iarăși în autobuzul ăla care trebuie, la momentul potrivit. Îți doresc mult succes și în imobiliare. Mai avem aproape un minut până la pauză. Dacă tot vorbeai de bursă, ce părere ai, foarte pe scurt, 40 de secunde, despre ce se întâmplă în momentul acesta cu bursele în contextul COVID-19? Îți spun 10 secunde. Așteptăm alegerile în America. Așadar, Marius Mureșan, te-ai întors în Canada, din state. Nu investești foarte mult la bursă, aștepți alegerile din Statele Unite. În toată această perioadă te-ai întors în România, ai înfiat 2 copii. Da, în 2016-2018 a durat 2 ani de zile pentru prima fetiță care cum am început din ideea, în 2012, după ce am terminat și am început să mă stabilizez, să am loc de muncă ca lumea, am zis către Corina, hai să ajutăm și noi pe cineva, pentru că noi am fost ajutați de cel de sus, nu de altcineva. Și am zis, haide să ajutăm și noi pe cineva. Și atunci am ajutat pe o fetiță, am început demersurile în 2012, am fost printre primii 2 care am început să înfiem, pentru că s-a dat legea în 2012, că pot cei plecați, românii plecați, să înfieze copii, să adopte copii, și atunci ne-a apucat. A durat din 2012 până în 2016. Andreea și Elena, 2 fetițe pe care le-ai înfiat din România. Da. Le salutăm pe această cale. Mulțumesc la școală acum, în momentul ăsta ele.
Felicitări pentru, bravo, aș putea spune, pentru lucrul ăsta. Ai ajutat facem ce putem și pentru alții. Doi copii să aibă un viitor aici în Canada. În acest moment îmi spuneai că te-ai lansat într-un alt proiect, pentru că se pare că nu poți să stai liniștit, trebuie să fii în permanentă acțiune legată de domeniul inteligenței artificiale, uitându-mă din bursă, lucrând în bursă mult și uitându-mă acolo și văd unde sunt trendurile. Da? Trendul următor, discutăm de noile tehnologii, discutăm de electricitate, discutăm, uitați-vă, toate companiile Nasdaq-ul, da? Unde sunt toate companiile tech, începând de la Tesla până mai știu eu la care. Toate cresc, toate au un viitor, ăsta este viitorul. Și atunci am spus, hai să ne uităm spre ce investim. Și m-am uitat spre ce să investim, inteligența artificială. Asta va fi următorul pas. Nu acum, în 2, 3, 4 ani. Deocamdată e prea devreme. Dar e bine să investești acum ca să fii în piață în momentul în care trebuie. Și atunci am investit într-o platformă axiomis.io, care are mai multe domenii. Acesta este numele platformei? Axiomis? Exact, axiomis.io. Da? Și acolo avem 3 produse deocamdată, 2 sunt pentru bursă. Deci discutăm de roboți care gândesc singuri, discutăm de tool-uri pentru Forex. Eu nu mă ocupam în general de Forex, de acolo trebuie foarte multe tool-uri. Ăsta este un produs. Al doilea produs este produsul care, să zicem așa... Forex este, pentru telespectatorii noștri, este bursa devizelor, nu? Exact. Și al doilea produs este tot pentru Forex mai mult, dar asta este și pentru firme. Preconizează cu o săptămână jumate înainte mișcarea banilor, mișcarea parităților între dolarul american, canadian, tot, dar noi facem pe bucată, nu facem parități. Putem să spunem că o săptămână jumate înainte unde se duce dolarul american, unde se duce dolarul canadian, unde se duce australianul, euro, în fine, sunt mulți, vreo 16 valute și merge tare bine. Deci eu îl testez de 8 luni de zile și avem reușite de 96%. În condițiile în care în momentul ăsta nu stăm pe o piață normală, totul e turbulent acum, nimic nu se știe precis și stăm așa bine. La condiții de piață normală o să fim peste 100%. Și al treilea produs care o să lansez aici, că asta este pentru piața internațională, ce am vorbit mai înainte de bursă, ce o să lansez aici prima dată, o să lansez în Montreal, este un produs pentru real estate, pentru agenții de real estate, de unde mi-a venit imobiliare, imobiliare, da? De unde mi-a venit ideea, aveam o casă de vânzare în aprilie sau două case și am vorbit cu agenta cu care lucrez eu în general și mă sună, zice, nicio problemă, ne vedem, nu putem, unul intră, unul iese, cum e și acum cu pandemia, dar avem altă problemă, care? Păi nu avem fotograf. Ce fotograful nu vine, că n-are voie să vină. Și oricum sunt 100 de fotografi sau ceva de genul ăsta la 7.000, 8.000 de agenți activi, că neactivi vreo 15.000. Și atunci am zis, știi ce facem? Nu punem casa pe piață? Ba da, putem să o punem, dar facem noi poze. Și am început eu să fac poze cu telefonul, dai seama ce poze am făcut. Făcut câte 5 în același loc, până și-o ales ea câteva, am pus-o, am vândut casa, am 2 s-au vândut repede. Și atunci am spus, hai să facem o aplicație pentru așa ceva. De ce să mai stea un agent după nu știu câți fotografi să vină să ia bani? Banii nu sunt tare mulți, dar nu știu, $150 pe ședință să facă ceva. Atunci hai să facem noi. Și atunci am făcut un produs, tot cu inteligență artificială, în care se duce cu telefonul spune, ții poza aici, ții aici, el face singur toată treaba asta. Cu tot ce apare de desubt. Square feeds, te localizează automat toate unde caracteristicile, da. Exact. Am făcut și un site, asta a venit după, că inițial nu ne-am gândit la un site. Cum se numește site-ul? Estate Tracker. O să facem Estate Tracker, să tradus. Estate Tracker. Tracker, da. Okay. Va fi o aplicație pe telefon, deci o aplicație, da, care ține parte de tehnică, deci ca să mergi în orice casă îți faci, durează plus că facem în 360 de grade. Deci mai facem și presupun că nu ai făcut această investiție și de timp și de bani substanțiale, presupun, doar așa ca să te amuzi, trebuie să fie o finalitate, nu o destinație, e un produs pe care intenționezi să-l vinzi, nu? Să-l închiriez agenților, deci cam 100% agenților imobiliari. Imobiliari, da.
agenților imobiliari pentru că le ușurează munca. Da? Deci ei cu un click fac și pozele, și trimit-le, și pun pe site-uri, ei nu mai trebuie să facă absolut nimic. Dar de ce ar veni un agent imobiliar la tine să închirieze platforma ta, produsul tău, pentru și nu ar merge la Centris sau la alte servicii deja? Nu, Centris este altceva. Deci noi nu suntem platforma ca să vină lumea să ne vadă pe noi. Este munca pentru agenți mai mult. De ce un agent să stea după am spus și mai înainte, să stea după un fotograf? Pentru că fotograful ăla are mulți clienți. O să zic că vin miercuri la ora 7, vin joi la ora 12. Nu trebuie să te-ai dus cu telefonul, ți le-ai făcut tu singur. Plus telefonul are, adică programul are multe chestii de filtre, poți să ți le aranjezi, poți să ți le scoți, poți să ți le pui înapoi. E mult mai simplu, ți le trimite direct într-un server, tu nu faci, deci agentul nu face nimic. Agentul când merge să vizionalizeze casa, în 15-20 de minute și-o și pus-o sus pe site de pe telefon, de pe aplicație direct. Deci nu mai pierde timp. Plus banii. Deci, și eu să închiriez produsul respectiv undeva la $30 pe lună. Gândiți-vă că un fotograf nu-ți vine într-o sesiune cu $150. În general vin să fac într-o sesiune și îți dau posibilitate la 10 case. Deci 10 case, dacă îi pui $150, deci ești la cam la $1.500 pierdere. La mine plătești 400 pe an. Pentru că adresez acest produs agenților imobiliari în special, încă o dată, cum poți fi contactat? Cum pot găsi acest pot să fiu contactat direct pe mine pe numărul de telefon 514-802-1230, Marius Mureșan. Pot să fiu contactat tot timpul, eu n-am nicio problemă. După ora 10 dimineața, că eu mă trezesc pe la 9:30, mă culc la 3 dimineața. Și platforma web de care spuneai încă o dată? Axiomis.io. Axiomis.io. Atenție, vreau să mai spun, eu caut și colaboratori, adică caut agenți care să lucrez cu ei, care vor un reveniu în franceză, lunar. Da? Deci un venit lunar, adică eu nu-i dau niște bani pentru că au închiriat un produs și cu asta am terminat cu el. Nu, îi dau respectivii bani, produsul respectiv, cât timp stă pe piață vândut la clientul respectiv, el își ia partea de bani. Caut oameni, poate să zic că nu-i mult, $10 pe bucată. Da, dar când ai 1000 de oameni la $10 pe bucată, sunt $10.000 care îți vin lunar. Bă, să nu fie 1000, să fie 100. Ai $1000 care vin lunar. Atâta timp cât îți rămâne respectivul client. Știi? Caut colaboratori până una altă. Dar cine vrea să muncească și cine vrea să facă și bani. Așadar, vă invităm să-l contactați pe Marius Mureșan. Vom comunica imediat și datele de contact. Vizitați și site-ul axionis.io. Marius, din păcate, timpul alocat acestei emisiuni s-a scurs foarte repede. A fost o discuție foarte, foarte plăcută. Îți mulțumesc pentru timpul tău. Sper să ne revedem cât mai curând la Escu TV și cei care ne-au ascultat să apeleze la serviciile tale, să se folosească de experiența, de expertiza ta. Pe curând. Și să ne vedem fără pandemie, cât mai repede, adică face-to-face. La revedere! La revedere! Bye!